John Cena, John Cena, nu stau la discuții, îți dau sin din prima. John Cena, dau pe sport mașina, când intru în liceu se termină șmecheria. John Cena, John Cena, nu stau la discuții, nu mă vezi. John Cena, din prima, dau pe sport mașina, când intru în liceu se termină șmecheria. Știu că vă oftic, o fac din adins. Când sunt cu băieții mei mă simt de neatins. La mine găsești tot ce vrei ca Pole X. Orice problemă am, se rezolvă din pix. Zici că am hack, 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 hack. Zici că am hack, sunt peste tine, nici măcar nu încerc. Că am hack, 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 hack. Zici că am hack, an de an e anul 5 Gang. John Cena, John Cena, nu stau la discuții, îți dau sin din prima. John Cena, dau pe sport mașina, când intru în liceu se termină șmecheria. N-are sens, nu o dai cu mine, n-are sens. Aoleu, crush-ul tău pentru mine e ex strălucesc. Diamantele sunt VVS, vreau un S, și gheață la gât până răcesc. Și îi dau boom, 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 încă un tun. Boom, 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 dă-te din drum. Flash, flash, boom, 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 boom. Din nou. Și îi dau boom, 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 încă un tun. Boom, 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 dă-te din drum. Flash, flash, boom, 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 boom. Fata e wow, îi fac un cadou. Nu mai mă spune, nu-mi dă John Cena, John Cena, nu stau la discuții, îți dau sin din prima. John Cena, dau pe sport mașina, când intru în liceu se termină șmecheria. Sar pe mine, zici că sunt magnet. După bani alerg, zici că sunt atlet. Nu mi-e frică de nimic, ăsta e un fact. Mă întreabă cum fac, nu e niciun secret. Zici că am hack, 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 hack. Zici că am hack, sunt peste tine, nici măcar nu încerc. Că am hack, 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 hack. Zici că am hack, an de an e anul 5 Gang. John Cena, John Cena, nu stau la discuții, îți dau sin din prima. John Cena, dau pe sport mașina, când intru în liceu se termină șmecheria. John Cena, John Cena, nu stau la discuții, nu mă vezi. John Cena, din prima, dau pe sport mașina, când intru în liceu se termină șmecheria. Te descurci, te descurci, te descurci tu. Nu fi fake când o dai, trebuie să fii tu. Nu fi fake când o dai, trebuie să fii true. Te descurci, te descurci, te descurci tu. Fraților, noi am fost 5 Gang și ăsta a fost John Cena. Clipul în regia Raluca Netca, care este probabil cel mai bombă clip al nostru de până acum. Vreau să facem câteva anunțuri la final de video. În primul și în primul rând vreau să lăsați acum în comentarii cine credeți că a avut cea mai fire parte. Pain, Mădălin, eu, Gami sau Dia, care a avut o parte monstru, dacă mă întrebați pe mine. Lăsați acum în comentarii cine a dat-o cel mai bine. În al doilea rând, am scos merch nou pe site. Avem această jachetă de training care vine alături de niște pantaloni de training 5 Gang. Un merch super, super mișto, doar pe shop.5gang.ro. Și în al treilea rând, Și de mărciul meu cu tricoul meu, bum, nu zice nimeni nimic? scos tricou cu boom. Am scos tricou cu bum, da. Bum, Da, băi, nu? un tun. Dar probabil că cel mai important lucru pe care vreau să-l anunț e că tot acest clip a fost cumva o provocare. O provocare venită din partea prietenilor noștri de la ORX, care văzându-ne în clipurile trecute, flexându-ne cu tot felul de chestii scumpe, ne-au provocat să facem un clip cu lucruri affordable. Și noi am acceptat provocarea și zic că ne-am descurcat destul de bine, pentru că ne știți pe noi ne descurcăm, nu se putea altfel. Am făcut acest clip cu câteva produse cumpărate de pe ORX, produse pe care vi le dăm vouă alături de ORX în cel mai mare giveaway pe care 5 Gang l-a făcut vreodată. Vorbim aici de trotineta electrică, vorbim de consolă, vorbim de toate produsele pe care ați văzut că eu s-a apoi în clip. E un giveaway huge și uitați cum puteți să vă înscrieți. Aveți un link în descriere, intrați pe linkul din descriere, lăsați în comentarii de ce v-ați dori să câștigați aceste produse.
la ce vreți să le folosiți și comentariile cele mai creative vor câștiga produse. De asemenea, vă rog să fiți abonați la Pei, la Mădălin, la mine, la canalul 5BN, la Gami, la Dian, total la 6 canale de YouTube, vă rog să fiți abonați și ca întotdeauna vă mulțumim tare, tare mult că ne-ați